Salutare, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă arăt cum fac eu defolierea la roșii. Roșiile au fost plantate pe 1 mai. Astăzi suntem pe 21 iunie. Au crescut destul de frumoase. Am ajuns la 1, 2, 3, 4, 5 etaje de roșii. Acum, ce e bine să știți, aici avem primul etaj de flori, de gogonele. Astea sunt pensoiul sherry. Cum le fac eu tunderea sau defolierea. Defolierea o fac în felul următor. În aceste zile a plouat și foarte mult și astăzi am prins o zi cu soare și o să le și stropesc. Și în primul rând trebuie să țineți cont că aceste frunze n-ar trebui să stea pe pământ. Așa că voi tăia. Și cum fac această tăiere, că e bine să știți că fiecare etaj de roșii este alimentat de 1-2 frunze de jos, 1-2 frunze de jos și 2 frunze de sus. Astfel, dacă etajul de roșii nu este format complet, nu tăiați tot. Cam asta este.